Câtă vreme nu s-a închis cartea mântuirii, cât Iisus mai poartă în răni sângele iubirii, cât mai poate pâlpâi jarul sub cenușă, stai și ascultă, Domnul tău bate acum la ușă. Dacă azi e în preajma ta, e că vrea să spună gândul cel mai însemnat, vestea cea mai bună. Nu lăsa să plece trist. Poate niciodată mâna lui la ușa ta n-are să mai bată. Iată moartea lui Adam, izgonit din slavă. Inima-i tânjește în el, tristă și bolnavă. Și trăind pe acest pământ anii de căință, 930 au luat ființă. De la el popoare întregi ce-au umplut pământul de păcat și de blestem, presimțind mormântul. Și-a chemat Adam pe ai săi capi de ginți și nații ce încheiau până la Iared 9 generații. Iată-i pribeghind acum lângă chipul veșted, pe când candela n-amurg, pâlpâie la creștet. Paradis, șoptește Adam, har al frumuseții, vai de flori ce cântă în psalmi, pomul sfânt al vieții. Domnul mi le-a dat spunând, ale tale-s toate, fii stăpân și domnitor în eternitate. Numai pomul cel oprit să nu-ți fie partea, să nu știi ce-i bun, ce-i rău, căci vei ști ce-i moartea. Dar la șoapta celui rău, cu îndulciri de harpe, am uitat de Dumnezeu, amăgit de șarpe. Domnul m-a gonit din rai, mi-a luat cununa. Paradis, cum te-am pierdut pentru totdeauna? Tac bătrânii, dar iared, tânărul îi spune, cum, pentru un păcat atât să te stinzi străbune? Da, atât, pentru un păcat a răspuns străbunul, nu vezi ce-a rodit de atunci un păcat, doar unul? Și pe buze moare încet, șoaptă după șoaptă, iată îngerii în adânc, colo jos mă așteaptă, capul se apleacă în piept, mâna se destrânge, plâng bătrânii sub stejar, turma mică plânge, pe când negri îngeri duc în adâncul humii sufletul întâi creat, patriarhul lumii. Trist adânc și ol tăcut, de sub umbra mării, continent necunoscut, țară a uitării, fund al negrului abis, unde în orice clipă mii de năzuiți își frâng fragedă aripă. Setea noastră de plăcat ce-a umplut cetatea, neascultarea tuturor, fala nedreptatea, urciun ce vor primi, iadul ca răsplată. Doamne, nu se va găsi până atunci o plată ce-ar putea răscumpăra oamenii luminii? Zi de april, un aspru vânt leagă năsmochinii, sus pe deal cu chip ciudat, subt de priveghere, iată-l țintuit pe lemn, omul de durere, om deprins cu suferinți, vai, întoarce-ți fața, nu-l privi, că te înfiori, îi se stinge viața, numai sânge, numai răni, ce păcate grele l-a adus între tâlhari, ce blestem să spele. Unul din tâlhari rânjind s-a întors să-i spuie, dacă ies Mesia tu, smulge-te din cuie. Celălalt se încruntă trist, nu te prinde teama, pentru cât te-am făptuit, drept e să dăm seama. Dar acesta fără vină, toate le îndură, și întorcând către Iisus, ochii lui de zgură, Doamne, când vei fi împărat, să-ți aduci aminte, de-o-i fi țărână în grădini, de-o-i fi colb fierbinte, să mă chem să-ți văd și eu zilele senine. Și-a răspuns Iisus atunci, vei fi azi în rai cu mine. Numai tu, sărman tâlhar, vezi lumina sfântă? Tu, o paiță ce s-a stins, trestia cea frântă,
Cum? Nu vă ce înțelepți, doctorii, soborul, preoți, nu vedeți în el răscumpărătorul? Când Avram a scos cuțitul, fiul spre-a străpunge, Domnul l-a oprit, destul, nu lovi, ajunge. Azi când Domnul pentru noi fiul își jerfește, nu se aude niciun glas dintre noi, oprește. Vai, acel ce ne-a creat să ne poarte vina, orbi, voi nu strigați, destul, el ne-a dat lumina. Voi leproși ați și uitat trupul plin de sânge, dacă voi nu veți striga, pietrele vor plânge. Paturile în care triști au zăcut ologii, colbul care l-așteptau orbii sinagogii, cârjele rămase în drum, pești în pustie, giulgiurile ce-au rămas goale în sicrie. Cum? Să moară chiar Iisus? El cel fără pată? Dar a mai iubit ca el cineva vreodată? Pe-al cui piept și-a mai plecat tâmpla ucenicii? Cui au pus veșminte în drum, despoind finicii? Cui Maria i-a jerfit lacrimi la picioare? În fioară de pământ, stinge-ți raza soare! Eli, Eli, pentru ce ți-ai întors privirea? Sunt un vierme, nu un om, m-a ajuns pieirea. Tauri negri din Basan m-au străpuns, mă doare, mi-au făcut izvoare în mâini, râuri în picioare. Își împart veșmântul meu, aruncându-s sorții. Eli, Eli, m-ai adus în țărâna morții. Ce ciudat, în plină zi s-a noptat în țară. Stâncile scârșnesc în munți, templul se înfioară. Ce aveți voi, bătrâne culmi, ce fiori de groază? Iată, solii morții vin din adânc grămadă să-l coboare pe Iisus, cea mai scumpă pradă. Vin ca lupii când furiș, dau tâlcoare stânii, se apropie urcând dealul căpățânii. Sunt la cruce, dar un glas a brăzdat văzduhul. Tată, îmi încredințez mâinii tale duhul. Cinste jertfei lui Iisus, el s-a dat ca plată. Prin credință în el acum viața-i câștigată. Mii de îngeri spre Iisus își apleacă zborul. Aleluia, a învins mielul salvatorul. Și deodată în adânc, sub noianul mării, unde dorm de mii de ani umbrele uitării, zor de zi dezvăluie valea cea grozavă, vine soarele Iisus îmbrăcat în slavă. Șirul negre zac în giulgi, dar ca un tezaur, cei iubiți au fost păstrați în sicrii de aur. Și acum clipestre sar unul câte unul, vai ce somn, șoptește Adamul, și-a sărit străbunul, cu un strigăt Domnul meu, alergând spre dânsul. Îngerul tresare Avram, posidindu-l plânsul. Domnul Dumnezeu din rug sare Moise-n grabă, căpetenii au știrii, Iosua se-ntreabă. Eu sunt veșnicul cuvânt, pomul sfânt al vieții, unsul cel făgăduit, astrul dimineții. Mana care v-a hrănit, stânca cea lovită, silul al cărui tron e chemat tot omul, prorocul cel vestit, Deuteronomul, căci atât de mult iubi Tatăl lumea întreagă, că a dat ca preț al ei pe odrasla-i dragă. Și-au pornit curând spre cer, larg vuiește zarea, moartea prin Adam veni, prin Iisus iertarea. Și de atunci, de când Iisus a murit pe cruce și a înviat a treia zi, sufletul se duce, nu în jos, ci sus în cer, în divina taină. Lasă trupul pe pământ, lasă-l ca o haină. Ne va fi redat curând, sus negrânarul, sus în cer, în paradis,
a fost dus tâlharul, sus în cer văzut Ștefan tronul de portfiră, Petru sus în cer privi când răstigniră și sfârșind pe acest pământ lupta lui cea bună, Pavel sus în cer primi slavă și cunună. Frații mei, să sune larg bolta cea albastră, de cântări și chiot plin, viața ea noastră. Lutul când se întoarce în lut ca să-și ducă somnul, noi vom fi întâmpinați de Iisus, de Domnul și de îngeri sclipitori, soli ai dimineții, ce ne duc în paradis, în cetatea vieții. Astăzi, dar, prietene drag, cât mai este milă, cât iertarea nu și-a închis cea din urmă filă, cât al neamurilor timp încă nu se curmă, cât Iisus mai poartă în răni stropii cei din urmă. Nu lăsa să plece trist, poate niciodată mâna Lui la ușa ta n-are să mai bată. Iată azi El și-a întors către tine fața. Omule, fii înțelept, azi primește viața.